Salutare toată lumea și mai faci să spun niște buni eu micuțul și azi ne jucăm YouTubers Live cu caracterul nostru și haideți mai întâi să punem un video pentru că când am intrat în joc mi-a zis jocul că am pierdut niște subscriber pentru că n-am mai postat și nu trebuia asta, nu vine în video. Aoleu! Bă, ești un pic. Gameplay, start video. Da, dă-te. Continue. Da. Intro with log. Yeah. Off topic comment. Chiar se potrivește. Așa. Și așa. Ce n-am eu? Soft focus și nu mai pun asta e tight. Yeah, new record la video quality. Să se ca calculator. Oh my god. Oh, așa. Băi, da, știu. Și vreau să repar. Repair. Trebuie să vină la omul. Hai, salutare, da, eu mă bag la un somn. Și du-te, bă. Mă, nene, mă. Și mă, las-mi pace, nu dau niciuna. Ce vrei, agru? Păi n-am bani. Accept. Gata. Acum, study, că trebuie să dăm testul ăla, bă. Și noi suntem cam prostuți. Un singur dislike. Acum te duci și bagi work. Du-te și vinde ziare. Și vreau să vă mulțumesc pentru că am ajuns la suma de 71 de abonați. Sper să ajungem la 100 până pe 10 iunie, când e ziua mea, pentru că vreau să am un cadou frumos de 14 ani. Să fac, bă, buletin. Îți dai seama, bagă și un stadiu acum. Da, păcat că nu știi, nu pot să intru, pentru că e telefonul cam prost. Bă, eu zic acum să te duci să mănânci. Și după te duci și dormi. Așa, ne-am promovat și videoclipul. Dă-i sleep. Acum te duci și dai study. Show result. Am primit 2 dislike-uri, 146 de like-uri, am câștigat 14 $15, s-au abonat pe 1000 de oameni
Și am făcut 8000 de views. E bine. Interes. E ok. Click on PC și click ok. Go shopping. Așa și la idea. Da. Accept, da, nu vreau. Așa, acum te duci și te duci la shopping și amazing one și să ne luăm League of Best Rating. League of Giant. Așa. Bye. Așteptăm să vină. Până vine, tu mai te duci odată la școală. Dă-o nu mama mă să dă muncă. Că trebuie să fii deștept să iei, să ne dea mama bani. Că știu că dacă e o notă bună ne dă bani. Și dă open. După New Gaming Video. League of Giant, da. Gameplay, Start Video. Da. New Gaming Video. Gameplay, Start Video. Da, astea. Continue, League of Giants, Gameplay, episodul 1. Asta nu e, am zis că poate e din CS, dar nu prea pare. N-am niciuna! Da, se potrivește măcar. Iar n-am niciuna. Funny comment. Ba, opa. Asta vine aici, asta aici. Da, că n-aveam deloc post-production. Aici la acting cred că o să fac level. Da, chiar două, chiar. On publish video. Acum n-ai mai muncit de mult, du-te și fă banii, vinde ziare. Peste 4 zile, acum peste 3 zile o să vină testul, după te duci să dai study. Și mamă, nu te băgă. Până când? Accept, da, logic. Dar până când? Nu știu, filmăm acum. Și acum te dai și dai New Gaming Video. Bună mamă, nu te bag în seamă. Gameplay. Yes, next. Aoleu, merge computerul. Până când trebuie să fac ăla? Până pe februarie 3. Aha, ok. Păi n-ai mai dormit de mult, du-te și dormi. Ai obosit. Da, am primit un dislike. Accept. Gameplay. Deci e bine că trebuie să fac un gameplay. M-am îmbrățișat. Că am învățat. Păcat că nu mi-a dat și bani. Hello. Ăsta îmi dă script sound am, deci hai să bag